Inspector Cristian Ghelache? Sunt urmărit. E o mașină în dreapta mea. Nu te uita. Trebuie să mă ajut să scot pe Joel din pușcărie. E nevoie, ați nebunit? Pe o insulă, în Canare, există un limbaj fluierat. Vei veni pe insulă și vei învăța acest limbaj. Everything we speak can be whistled. Which is? Mama. If the police hear the language, they will think the birds are singing. The plan is simple. We need to kidnap him. Mă scuzați că m-am enervat așa. Nu joci rău. Unde sunt cele 30 de milioane? Mañana a las 9. Îi am în câmpul vizual. Somații. De unde știai?